balcon. Ștefan, cine acolo? Iubi, tata? Da? Să pun Julieta sub balcon? Ce că nu mai vedea că și-o apuri în geamă? Ce-ai făcut? Ce? Lărt! Ce acolo? Cine acolo? Cine acolo? E grav, frate. Grav. Numai că e invers. Julieta e sub balcon. Da. Ce faci, mă, de așa de greu? N-avem pe niciunul. Ia-o repede să nu ți-l ia ăla. Gata, păi.